Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi să mai jucăm puțin Clash Royale. Am dat fără să vră pe Golden Chest. Hai să-l deschidem dacă tot am văzut pe el. Mi-a picat Hawk Rider din el. Epic Chest. Da, și episodul ăsta cred că îl deschidem. Ok. Mai cumpărăm una. Și avem 8.000 gold. Gata pentru un epic chest. Dar mai întâi să deschidem de folosați așa. Să fac un family battle cu el. Corector. Să văd dacă mă descurc contra lui. Are tornado și du-te. Hai că am luat ceva de mici pe turn. Pun aici un baby dragon. Sparky din spate. Vine turnul. O să pună tornado. Ok, am luat turnul. Apărați-l pe acel Sparky, vă rog de băieți. Hai, apărați-l. Trage. Vine hort. Oh my goodness. Graveyard. Cum mă mai apăr eu de graveyard-ul ăla? E bun de tot locul. Pe mine egal. Oh, nu, graveyard. Nu, am pus party fără să vreau. Cu ce mă mai apăr?
Descarni, scarni. Nu! Oh my goodness. M-a bătut. Mai facem... A intrat în alt battle. Dacă vreți să puteți duce și la el pe canal și el are un canal de YouTube. Pe el îl cheamă Alex _S Vlogs. Postrează unele challenge-uri. Nu așa, preface orice vlog. Hai să deschidem. Hai să mai avem unul. Hai. Și să dăm bănuți. Să rămânem falida. Asta e. Să luăm un epic chest. Sunteți pregătiți? 3, 2, 1. Lightning. Nu. Peca. Nu. Te rog. De Doamne să-mi dea ori prinț. Nu. Ce de Dumnezeu. Foai de cap, mă. Mi-a dat la Giant Skeleton. Nu, asta a fost. Suntem faliți. Toate punctele de vedere. Dar l-am deschis pentru voi. Pot da pe ca level 2, da. Rămân fără gold. Și la ăsta pot să dau. Da, frate, mi-a dat de upgrade, da. Bă, și nu mi-a picat deloc la prinț. Sau la Baby Dragon. Sau Mirror, că-l folosesc, sau Skeleton Army, îmi doream. Nu, asta a fost. Să facem și noi niște battle-uri. Și face, de fapt nu facem. Hai că am fost aproape să-l bag pe Flore, că are level 9 oricum. Dar nu contează că... N-am wizard un deck. Nu. Stai că și eu am farmat. Mă frăiește și ușor. Au. Oh. Hog. Dar stai, bă, eu numai acum văd. Toată viața mai am un turn. Du-te în Baby Dragon-ul ăla, lasă-le.
În aici sparti. Oh. S-a dus frumos la goală. Trage. Așa. Nu a fost prea bine cel sparti. Da, să-mi bei cu dragonul ăla. Ce? Câte șabane sunt acolo? Câte? Două. Cum a fost tata aici și am întrebat că puteți cum a lăsat unchiul meu. Plus prințul din spate. Inteligent, Alin, inteligent. Hai, baby dragonul. Nu vă pot apăra. Bag și eu. Ce, nu am? Nu că mi-o moară prima. Dar eu știu ăla, de ce nu e până și la ăla? Da, rămâne egal. Toate ca cel spate. Și cam asta a fost cu acest episod. Dacă vă bucur, nu uitați să dați acolo un like și să vă abonați. Și asta am fost eu. Salutare!